Broaștele, de Bruno Ferrero. Într-un colț al parcului cel mare, împrejmuită de un pâlc de copaci și de tufe pline de flori albe și fructe colorate, era o mlaștină mică, acoperită de nuferi albi și roz. În mlaștină locuia o familie de broaște, tata, mama și săltărețul cel mic. Era o familie fericită. Ești copilul cel mai frumos din lume, îi șoptea mama broască puiului ei, care plescăi mulțumit, după care o copleșea de săruturi. Tu ești cea mai bună mamă de pe pământ, îi răspundea micuțul, după care alerga să se arunce în apa rece a mlaștinii. Tatăl broscoi își privea mândru familia, marginile înflorite ale mlaștinii, apa întunecată și rece, și spunea: trăim în locul cel mai frumos de pe pământ. Într-o bună zi, viața tihnită a familiei fu tulburată de niște țipete repetate. Veneau de la un grup de fetițe care se plimbau pe cărarea ce mărginea mlaștina. Vai, ce miros! Parcă e o groapă de gunoi, să plecăm de aici! Ce apă murdară! Vai, uite broaștele alea oribile! Ce scârboșenie! Uite și la cel mic, ce urât e, ce ființe respingătoare! Tatăl și mama broscoi se afundau în noroi rușinați. Micuțul se ascundea sub o frunză de nufăr, umilit și rănit. În mlaștină, fericirea dispăru pentru totdeauna. Nota autorului. Povestea clasică, mama îi spune copilului: uite, dragă, uite omulețul acela cocoșat, ce nostim e! Iar copilul: hei, cocoșatule, vino să-ți ating cocoașa care aduce noroc! Și micul cocoșat își lasă capul în jos, iar apoi o luă la sănătoasa. Și tot așa în fiecare zi, ani de zile. Și totuși, în inima lui nu era ură. Voia doar să fie normal ca toți ceilalți oameni, dar era cocoșat. Cocoșatule, cocoșatule, auzea ziua și visa noaptea. Atunci, vrut să se culce, ca să uite.